cel mai tare. Cantitatea de căldură notată cu Q reprezintă energia transferată între un sistem termodinamic și mediul înconjurător sau între două sisteme aflate în contact termic în cursul unei transformări termodinamice în care parametrii externi rămân constanți. Transmiterea căldurii se numește transfer termic și se realizează între două corpuri cu temperaturi diferite. Se realizează prin trei mecanisme: conducție termică, convecție termică și radiație termică. Conducția termică, transmitere din aproape în aproape, caracterizată prin lipsa mișcărilor macroscopice. Convecția termică, transmitere de curenți datorați mișcărilor macroscopice de curenți. Convecția reprezintă transferul energiei sub formă de căldură prin curenți. Transmiterea căldurii prin convecție are loc în lichide și gaze, cu transport de suprafață. Conducția termică reprezintă transferul de energie sub formă de căldură între două medii aflate la o anumită distanță de temperatură. Transferul de energie având loc prin ciocniri între particule elementare învecinate din aproape în aproape în toată masa mediului. Conducția termică. În corpurile solide are loc transmiterea căldurii prin conducție termică, dar nu are loc un transport de masă prin substanță. Izolatoarele termice sunt corpurile care nu transmit căldura prin conducție termică. Radiația termică, transmitere prin propagarea razelor între sursă și receptor în prezența sau absența unui mediu. Receptorul absoarbe prin radiație o căldură mai mare dacă are o culoare în radiația termică. Orice corp cald emite radiație termică. Radiația termică este de natură electromagnetică. Surse de căldură folosite de om sunt soarele, arderea combustibilelor, aparatele electrocasnice, apele termale din adâncul pământului, fisiunea și fuziunea nucleară. Căldura este adesea utilizată în sensul de energie termică. Modalități de izolare termică. Corpurile care nu transmit căldură prin conducție se numesc izolatoare termice. Pentru a izola termic, corpurile trebuie micșorat schimbul de căldură cu mediul exterior. Folosirea materialelor izolatoare la transmiterea căldurii prin conducție. Închiderea corpurilor în incinte dacă transmiterea căldurii este în convecție. Transmiterea căldurii, convecție, conducție se face din aproape în aproape, transport de substanță fără transport de substanță, lichide, gaze, solide.